Într-un sătuc uitat de lume, unde natura îmbrățișa fiecare colț, trăia o fetiță cu ochi luminoși și inima plină de vise. Dar dintr-o dată, liniștea acestui loc a fost sfârtecată de o întâmplare neobișnuită. Fetița a furat o bijuterie strălucitoare dintr-un târg, fără să știe că fiecare alegere are consecințe. Această bijuterie a fost simbolul pădurii magice din apropiere, un loc sacru pe care oamenii nu îndrăzneau să-l deranjeze. După ce a comis această faptă, un sentiment ciudat a început să-i pătrundă sufletul. Pe drumul spre casă, umbra vinovăției s-a așezat pe umerii ei ca o mantie grea. Noaptea a adus cu sine visuri întunecate, iar frica de a fi descoperită a început să o încolțească. A simțit cum pădurea îi șoptește în fiecare floare care se leagănă în vânt, un avertisment despre ce înseamnă să ne încălcăm valorile. În fiecare zi, frica se amplifica, transformând fiecare sunet al pădurii într-un strigăt îngrozitor. 5 zile s-au scurs, iar fetița a început să-și piardă zâmbetul. Împovărată de regret, a decis să înfrunte demonii din sufletul său. Cu inima tremurândă s-a îndreptat spre pădure, purtând bijuteria în mâini tremurânde, dorind să o redai să repare greșeala. Ajunsă în inima pădurii, a simțit cum magia acestui loc pulsa în aer. Se simțea ca un călător pierdut, dar în jurul ei copacii păreau să-i ofere suport. Fetița a rostit cuvinte de regret, lăsând bijuteria în mijlocul. În acel moment o lumină blândă a început să o învăluie, iar vocea pădurii s-a făcut auzită, asigurând-o că nevinovăția și iertarea sunt mereu posibile. Cu fiecare pas pe care l-a făcut, frica a început să se dizolve, iar vinovăția s-a transformat în lecție. Fetița a realizat că motivele din spatele acțiunilor noastre pot îmbogăți sufletul, iar magia sărbătorii vieții este dată de corectitudinea sufletului. A învățat că adevăratul curaj nu este absența fricii, ci puterea de a ne confrunta cu propriile slăbiciuni, transformând vinovăția în fericirea dăruită de exprimarea unui regret îmbrățișat cu iubire. În loc de frică și vinovăție, vinovăția întunecă viața și coșmarurile ei asta făceau. Pădurea a reacționat cu sprijin plin de înțelegere și iubire, făcând posibilă diminuarea fricii și a vinovăției. Această poveste scurtă se încheie aici, însă autoarea are pentru această poveste o serie de informații din neuroștiință, psihologie și spiritualitate. Informații care vă vor aduce o altă perspectivă. Informații care vă așteaptă pe canalul de YouTube Portal Spiritual. Echipa de la Povești de Viață cu Povață vă mulțumește pentru atenție și vă invită să dăruiți mai departe bucuria și lumina acestei povești.